Salut! Dragii mei, înainte să începem acest subiect care mie îmi place foarte mult de astăzi, vă rog să verificați, să testați, să dați subscribe mai jos la acest video ca să puteți intra în această mare comunitate de oameni care fac ceva mai mult pentru viața lor și își depășesc anumite limite. Subiectul de astăzi vine cu o oarecare limitare, pentru că limitarea este o măsurare a voinței noastre și ca să înțelegem ce este voința, e bine să facem separarea între dorință și voință. Dorința este să facem ceva ce ne place, ce avem chef, ce suntem într-o stare sau ceea ce avem nevoie, iar voința este să facem ceea ce nu ne place, ceea ce nu avem chef, ceea ce nu ne este la dispoziție să o facem prea ușor. Așadar, diferența între dorință și voință este complet în opoziție și ca să învățăm să aplicăm, să avem cea mai mare voință din viața noastră, acum când suntem puternici, energici, tineri, frumoși sau în vârstă sau copii, să o manifestăm în fiecare acțiune fizică. Să-i dăm drumul. Dragii mei, îmi pare foarte bine că astăzi fac pentru voi un subiect care mie mi-este foarte drag, pentru că de el foarte mult depindem în viață. Pentru că nu vreau să ajungem acolo unde să ne uităm în oglindă și să spunem încă am acest comportament, încă am aceste gânduri, încă mănânc la fel, încă sunt la fel, încă vorbesc la fel, încă fac aceleași tipare rutine, obișnuințe. Vreau mai mult de la voi, vreau să schimbăm aceste lucruri sau prin voință, încât orice acțiune fizică noastră să fie dusă la productivitate, la eficiența ei și tu să fii și eu să fiu mulțumiți. Așadar, 5 mari secrete pentru dezvoltarea voinței, pentru că voința este un atribut al minții și mintea coordonează anumite acțiuni, anumite momente, sentimente, anumite gânduri. Mintea este cea care limitează, delimitează, structurează, organizează voința. În ce măsură am fost noi obișnuiți sau în ce măsură ne raportăm la ceea ce vrem să obținem. 1. Acționează în opoziție cu lenea. Ce face lenea? Când ai chef să te pui la televizor sau să o mai arzi aiurea pe internet sau să mai stai aiurea pe social media, acționează în opoziție cu ceva ce îți place doar și doar ai chef. Nu. Când vrei voință, acționezi exact pe dos, acționezi exact contra la acelene de a sta un pic relaxat și a vrea să cad o comoară din cer și să fac nu știu ce, să ajung nu știu cine. Nu. Când vrei să te apuci de voință, acționezi în opoziție cu lenea și dacă îți vine să te culci, te trezești, dacă îți vine să stai să te plimbi, te duci la muncă, dacă îți vine să stai să fumezi o țigară, te duci și creezi ceva, dacă îți vine să te întinzi un pic în pat, te duci și ajuți pe cineva, dacă vrei să, alt lucru care pe tine te definește, când nu ești productiv cu viața ta, acționează exact contra ca să dezvolți voința. 2. Fă un lucru pe zi care nu îți place. Alege-l tu pe acela care nu îți place ție, dezvoltă-l, practică-l prin rutină, prin obișnuință. Impuneți câte un lucru pe zi care nu îți place. De exemplu, mie nu-mi place să duc gunoiul. Da? Și chiar dacă afară e foarte frig, sub minus 15 grade, ies și duc gunoiul. E un fenomen care pe mine mă definește să-mi dezvolt voința. Așadar, acționează tu un lucru care la tine în viața ta este nu am chef de aia, nu-mi place de aia, nu vreau să fac aia, nu sunt într-o stare să fac aia, nu mă motivează nimeni să fac aia. Nu. Dacă vrei să dezvolți voința, dragă prieten, dezvoltă-ți cu lucrurile sau începe cu 1 și după aia cu 10, cu alea care nu ai chef. 3. Du-te și stai între oamenii care au voință, pentru că aceștia sau de la aceștia vei prelua un anumit comportament de
a face mai mult, a face mai bine, a fi mai productiv, mai energic, mai eficient în orice acțiune și vei învăța printr-o repetiție comportamentală ce înseamnă voința și o să vezi că aceștia nu stau foarte mult la pierde vremea, nu vorbesc cândva, nu bârfesc, ci stau și își programează ei timpul, mintea, acțiunile în așa fel încât să fie productiv acel timp, acele resurse interioare pentru ceea ce vor. Dacă vor să aibă bani, casă, mașină și alte lucruri, își ordonează ideile, vorbele, acțiunile, resursele, relațiile pentru acele scopuri. Nu stau și pierd vremea și se complică sau stau cu diferite povești, cu bârfe, cu toate astea. Sunt niște acțiuni pe care tu le vei face dacă stai între acestea sau îți faci prieteni pentru cei care au voință și duc la bun sfârșit ceea ce zic, pentru că și tu, și ei, și eu trebuie să învățăm să corelăm ce gândim cu ce vorbim să fie una. De multe ori gândim, voi face asta în mintea mea și dacă o scot pe gură sau o verbalizez și după aia nu o fac, pierd încrederea și voința dispare. Așadar, corelarea gândului, vorbei și acțiunii trebuie să fie egală în orice anotimp, în orice moment îți dorești asta. 4. Caută să depinzi de nuiaua cuiva. Pentru că atunci când te lași ghidat, ordonat de cineva și ceri un anumit feedback de la cineva și spunem cum să fac acest lucru și acel om îți spune și te lași ghidat de sfaturile, de ideile sale, ești mult mai ușor predispus să faci așa și te vei ordona sau te vei civiliza, te vei așeza mai bine în viața ta dacă depinzi de nuiaua altui om superior ca acțiuni sau ca ființă sau ca o cunoaștere ție. Dacă îți cauți un astfel de maestru, ghid, guru, cum vrei tu să-l numești, un om cu care tu să lucrezi pentru anumite acțiuni ale tale interioare, atunci asta e o lucrare mai rapidă, mai scurtă. Dacă o faci pe autodisciplină și singur, o să dureze mai mult timp, mai mulți ani, mai mult efort. Dacă îți găsești pe cineva să depinzi de nuiaua cuiva, tu te apuci și doar iei niște idei de la altcineva și le aplici. Iar dacă nu le aplici, îi spui, uite, nu am făcut asta pentru că am fost leneș, m-am gândit la alte lucruri, am fost distras, am fost neatent, am luat cu altele, am uitat, mi era somn, n-aveam ce să mănânc, n-aveam bani, n-aveam relații, dar tot timpul găsim scuze și argumente. Când te lași ghidat de nuiaua altcuiva, acel om îți va spune, uite, din ce motiv, de ce te va pedepsi și dacă accepti pedeapsa, tu te vei disciplina mai repede. Disciplina este crearea mai scurtă dacă vine de la cineva superior ție care îți vrea binele și tu ai încredere în el. 5. Înțelege că este doar entuziasm la început, dar înțelege în același timp că entuziasmul real este la sfârșit. De acum ne apucăm de un lucru, suntem entuziasmați de o idee, ne apucăm de sală, ne apucăm de un nou job, ne apucăm de o anumită chestie nouă, avem acest entuziasm care apare la toți, această energie interioară, gata, fac, dar în realitate, adică în această consecvență a vibrației, ca să o spun un pic mai metafizic, entuziasmul nostru sau satisfacția noastră trebuie să apară după ce am făcut acea acțiune. Când suntem foarte entuziasmați la început de un lucru și ne apucăm, spargem zidurile vieții și suntem de neoprit, de obicei acest entuziasm de început dispare odată cu primele acțiuni. Dacă totuși ne păstrăm calmul, observația, atenția, direcția, munca, efortul, stăm și tragem mai tare, după aia o să avem timp la sfârșitul acțiunii, la sfârșitul business-ului, problemei noastre, după ce am rezolvat-o, să ne bucurăm, să ne spunem, ok, bun, am făcut-o și pe asta, what's next? Dar ce mai urmează? Atunci ne apucăm să înțelegem că entuziasmul la cei care vine la sfârșit este mult mai valoros decât la cei care vine la început. Dragii mei, ați avut și aveți 5 secrete
pentru dezvoltarea voinței, să vă fie de bine, să le practicați, să le verificați. Dacă vreți să împărtășiți aceste lucruri dragi vouă cu prietenii voștri, cu rudele voastre, sunteți liberi să o faceți doar după ce voi ați practicat aceste lucruri. Să vă fie de bine!